Bună dimineața, Wisconsin! Suntem în direct la... Vara de... Mâine! Bine ați venit, O vară, E o vară, ca povești. azi, nu o găsești nici azi, pentru că este... Vara de mâine, cum n-a fost nici ieri, și cum nu va fi nici... astăzi. sau... Cristocea! Subiectul de azi este Cristocea și îl vom dezbate noi. Eu sunt Hammerton Furiosu. Și Apostol Temistocle. Și discutăm despre... Vara de mâine, prevestesc multe năzbâtii, confrate. Dacă ar fi să citesc eu ceva, voi citi următorul text. Când vine vorba despre scris pentru piano, anumiți compozitori preferă să scrie pentru pian. Cristocea și Cristiano Ronaldo sunt doi jucători de fotbal, care amândoi joacă fotbal, însă Cristocea nu are numele Ronaldo, că nu-l cheamă Cristocea Ronaldo, în schimb Cristiano are numele Rivaldo. Deci presupunerea ta este că Cristiano Ronaldo este supranumit Cristocea, deoarece Cristocea nu are numele lui Cristiano Ronaldo. Cristiano, dacă nu mă înșel, îl cheamă Rivaldo. Iar Cristocea este Romario. Da, este o vagă asemănare între Cristocea și Romario, trebuie să recunosc. Dar cei doi sunt, într-adevăr, doi jucători de fotbal. Nu. Ha! Prophecy. Maviloștenie pe care o pogorâm noi asupra lor, două cuvinte. Trimite salutul, Mavrocordate. Saluta lui Cristiano Ronaldo. Încă și rimează. Rimează într-adevăr. Cristocea 2. Care joacă la Steaua. Cu noi. Apostol Temistocle și Hammerton Furiosu la... Vara de mâine. mâine, în care mâncăm pe pâine. Știu că asta așteptai tu de mult să mănânci, dar mai bine decât ahei. Nu, sunt un fel de Matei. Mike Matei. Revenim la emisiune. Copii și frați, Stați pe puțin loc. și la vara de mâine. Mâine. De pâine. Eu știu tot. Oricum. Dar aceasta este o întrebare care mă pune un pic în cumpănă. Încerc să mă gândesc, oare dacă aș spune că pâinea este prăjită, se vor simți insultați? Și dacă spun că pâinea este neprăjită, atunci se va simți insultat? Și înseamnă vara de mâine pentru noi. Vara de mâine pentru mine înseamnă ceva foarte special. Înseamnă totul. Înseamnă totul. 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 Totul! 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 Totul!